Bine v-am regăsit, dragi prieteni, la o nouă sesiune UNEM Blitz. Așa cum am anunțat, începând de astăzi, vom deschide o nouă sesiune în care vom vorbi despre muncă. Consider că am dezbătut toate prevederile legale în ceea ce privește întreruperea sau suspendarea activității. Asta nu înseamnă că n-am să vă răspund și astăzi la întrebări, însă vreau să ne concentrăm pe acele situații în care angajatorii, întreprinzătorii, antreprenorii vor să muncească, vor să-și desfășoare activitatea, evident, respectând măsurile de prevenție, măsurile privind protecția sănătății a angajatorilor sau a oricăror alte persoane participante la procesul de muncă și în fond să respectăm cu toții măsurile privind protecția sănătății a noastră, a tuturor, a oamenilor. Foarte important să vedem ce putem face pentru acești întreprinzători. În opinia mea, nu cred că trebuie să ne oprim. De aceea am și dat un titlu un pic diferit. Restart angajator. Da. Avem nevoie de acest restart. Cred că totuși această epidemie, această criză epidemică are și o parte bună. Ne-am oprit și începem să ne gândim cu toții. Ce urmează? Cum va trebui să ne comportăm? Care vor fi relațiile de muncă de după această criză? Se vor schimba? Se vor schimba în bine? Se vor schimba în rău? Când va trebui să pornim motoarele economiei? Chiar toată lumea trebuie să se oprească? Cred că, în primul rând, trebuie să dăm dovadă de responsabilitate. Cred că trebuie să încurajăm mici întreprinzători. Cred că trebuie să încurajăm economia în ansamblul ei. Trebuie să producem, trebuie să ne asigurăm că vor exista locuri de muncă, pentru că de salariul de șomaj. Avem nevoie de salariul de indemnizație pentru suspendarea activității. De aceea m-am gândit că ar fi util ca noi, profesioniștii în resurse umane și în mod special experții în legislația muncii, Uniunea Națională a Experților în Legislația Muncii, să contribuie semnificativ la acest proces de reluare a activității, de restart al angajatorilor. De aceea ne punem la dispoziție angajatorilor, micilor întreprinzători, cei care au între 1 și 9 salariați, ne punem la dispoziția lor să învățăm să-și pornească cei care au oprit afacerile sau cei care nu le-au oprit și lucrează, să meargă pe ele mai departe. Cred că este un moment bun, așa cum spuneam, să reflectăm asupra acestor relații de muncă. Cred că fiecare angajator trebuie acum să vadă nevoile pe care organizația nevoile pe care salariații săi le au. Foarte important. Dacă nu ești o firmă mică, nu ai avut o documentație foarte bine pusă la punct, acum este momentul să pui la punct această documentație. Și da, spun că este important să avem toate acele documente care duc la o relație de muncă echitabilă și sănătoasă. Deci spun că și firmele mici au nevoie de un regulament de organizare și funcționare și da, acum este momentul să-l redacteze. Spun că și firmele mici au nevoie de un regulament intern și ce să vezi, nu trebuie să fie luat unul de pe internet, ci un regulament intern simplu, concis, care să-i asigure angajatorului toată această sferă de activități și măsuri pe care ar trebui să le ia.
și o firmă mică are nevoie de fișe de post și aceste fișe de post să răspundă nevoilor angajatorului și o firmă mică are nevoie de proceduri, iar aceste proceduri trebuie să o facă să funcționeze normal, firesc, fără eforturi ieșite din comun. De aceea, ca reprezentant al acestui corp profesional, Uniunea Națională a Experților în Legislația Muncii, după cum spuneam, pune la dispoziția micilor întreprinzători, atenție, cei care astăzi lucrează sau care au fost închiși din dispozițiile sau prin ordonanțele militare și se pregătesc să-și reia activitatea. Dacă fac această dovadă, vom pune la dispoziția lor acest set de documente și, evident, prin experții noștri vom pune la dispoziția lor și consultanța necesară. Este important ca aceste firme să pornească. Este important ca aceste firme să poată să-și desfășoare activitatea, după cum spuneam, în condiții de siguranță. Trebuie să ne gândim că există 89% dintre firmele înregistrate în România sunt firme sub 9 salariați. Și că numărul de salariați înregistrați în aceste firme ajunge la aproape o treime din forța de muncă activă a României. Aproape o treime. Un sfert. Deci oamenii ăștia trebuie să-și poată desfășura activitatea în condiții normale. Nu sunt puțini. Este adevărat că dacă ne uităm în celelalte raportări, o să vedem că cea mai mare parte a oamenilor, a salariaților cu salarii minime pe economie sunt pe aici. Sau că mulți dintre ei au nemulțumiri. Însă, asta înseamnă să conștientizăm cu toții că România, că angajatorii, oricare ar fi ei, au nevoie de experți în legislația muncii. Au nevoie de oameni care să-i sfătuiască bine. Să pună în practică această lege. Bună, proastă, cum o fi legea. Trebuie să o aplicăm corect. Am avut câteva dezbateri chiar și în acest weekend. Sună telefoanele, oamenii au întrebări despre ce aplicăm, despre cum aplicăm, că legea este incompletă, că nu este bine scrisă, că nu au respectat nu știu care tehnici de redactare a unor legi și așa mai departe. Probabil că da. Asta nu înseamnă că trebuie să ne apucem. Am văzut așa un fel de competiție pe toate grupurile de Facebook, de specialiști. Zeci de mii de participanți. Un fel de competiție. Care anunță primul o modificare legislativă? Stai să vezi că am aflat eu de o altă propunere. Se va modifica. O să fie vai de capul nostru. Și nu o să fie vai de capul nostru. Suntem profesioniști. Noi nu avem voie să ne plângem. Noi trebuie să citim legea, trebuie să o aplicăm așa cum sună ea. Repet, bună, proastă. Haideți, oameni buni, să o aplicăm. Au ieșit în spațiu public că se modifică ordonanța 30, că o să introducă nu știu ce. Nu se modifică, domnule, nicio ordonanță 30. A fost aprobată în plenul Parlamentului, în Camera Deputaților, ca for decizional, o modificare a Codului Muncii. Se introduce o completare la articolul 53, se introduce 53 indice 1, care vorbește despre acest șomaj tehnic în perioadă de stare de urgență. Și au început site-urile sau grupurile să vorbească despre această nouă modificare a ordonanței. Nu. E o modificare a legii, este o modificare care probabil va fi trimisă la promulgare, este publică, o găsim pe site-ul Camerei Deputaților. S-au adus unele modificări prevederilor ordonanței 30, pe care n-am modificat-o, atenție. Însă, ceea ce este de reținut aici, pentru că toată lumea s-a creat așa un fel de panică, există un articol 4 roman care vorbește despre angajatorii care beneficiază de acest șomaj de la stat, recuperarea lui, ar trebui să mențină locurile de muncă ocupate de către persoanele
cărora le-au recuperat banii, cel puțin o perioadă egală cu perioada suspendării pentru care au beneficiat. Aceasta este modificarea și este o modificare menținută în textul legal. Deci, mi se pare așa, totul foarte dur, nu? Vine statul și spune, bă, dacă îți dau niște bani, ai obligația, ai suspendat contractul o lună, să ții angajatul acela cel puțin o lună. Bine, eu spun că nu ar trebui să concediem, eu spun că ar trebui să avem soluții pentru tot ceea ce se va întâmpla pe viitor, trebuie să gândim la ceea ce urmează și soluțiile să fie adaptate situației în care compania se află. Eu să știți că mi-am sfătuit angajatorii acolo unde a fost posibil să nu introducă acest șomaj tehnic. Avem curentul ăsta, luăm niște bani de la stat. Mare atenție! Recomand prudență angajatorilor, recomand prudență, mai ales micilor întreprinzători. Se vor bucura acum de niște bani. Va trebui să dea socoteală, să arate că, într-adevăr, această activitate le-a fost afectată. Și le-a fost afectată de această epidemie. Sună oamenii, spun, bă, primesc diverse sfaturi că nu pot accesa șomajul tehnic pentru că am bani în cont. Nu este chiar așa. Nu are nicio legătură banii din cont cu afectarea activității. Textul astăzi vorbește foarte clar. Reduc sau întrerup temporar activitatea ca urmare a efectelor epidemiei. E adevărat, ai bani în cont. Păi, dacă frizeria a fost închisă, ce faci cu oamenii? Trebuie să ai o măsură. Aceasta este regăsită în lege. Dacă nu mai ai clienți, îmi spunea cineva care are o patiserie, a ales să închidă această patiserie pentru că avea încasări de 23 de lei pe zi. Nu înseamnă că nu avea bani în cont din ce acumulase. Dar pentru 23 de lei pe zi, angajatorul atunci a hotărât să suspende această activitate. Însă acolo unde se poate, acolo unde comenzile nu s-au redus semnificativ, oamenii ar putea să meargă mai departe. Revenind, restart angajator. Pentru că trebuie să pornim motoarele, pentru că trebuie să revenim la o viață normală, încă o dată spun, cu toate măsurile de protecție pe care instituțiile statului le-au recomandat sau ne-au obligat să le respectăm și pentru că vrem să muncim. Pentru că avem nevoie de salariu, nu de șomaj. Revin, ne vom pune la dispoziția acestor este adevărat, nu ne vom pune la dispoziția lor să facă dovada că își doresc să muncească. Așa că aviz amatorilor și a consultanților care vor începe să trimită e-mail-uri că vor să beneficieze de un set de documente gratuit și după care să le găsim și pe toate grupurile de profesioniști. Am să încerc să vă răspund și la întrebări. Văd că mi-ați pus întrebări. E adevărat, toate întrebările rămân în aceeași sferă a nemuncii. Și cineva cred că s-a supărat în weekend când am spus că cine ne mai învață să și muncim și îmi vorbea despre dramele salariaților. Păi, dragii mei, e adevărat, vorbim despre dramele salariaților pentru acele persoane care rămân fără un venit, pentru că așa s-a gândit angajatorul. S-a gândit patronache că e mai bine să ia niște bani de la stat sau să nu ia, sau... Revin. Până să vorbim despre dramele salariaților, haideți să vorbim despre cum putem și ce putem face să ducem această activitate mai departe. Am să încerc să răspund la întrebări. Vă aștept întrebările. Și vă aștept cei care vreți să vă alăturați acestei acțiuni pe care UNELM o demarează. Restart angajator. Da. Și în primul rând membrii UNELM, experții în legislația muncii. Vă invit să vă alăturați acestui demers
și împreună să încercăm să mișcăm lucrurile. Și să mai așteptăm neapărat ceva în schimb. Cu siguranță și clienții noștri vor aprecia. Dacă contractele, mă întreabă cineva, dacă contractele au fost suspendate conform articolului 54 în regrisar, concediu fără plată, mai pot beneficia șomaj cu data de 1/4? Aceleași lucruri. Am băgat salariații în concediu fără plată. I-am lăsat fără niciun venit. Așa, dintr-o dată. Asta a fost acțiunea preventivă. Angajatorul a fost cel care a avut grijă de angajații lui, în sensul de a-i lăsa fără niciun venit. Interesant. De la 1/4 vrem totuși să avem un venit. Am spus că da, ar putea să beneficieze dacă hotărârile luate la nivelul firmei respective sunt în acest sens. Avem decizii de suspendare activitate 16/3-a, 14/4. Am solicitat subvenția doar pentru perioada 21-31, considerând că se acordă doar de la data apariției OUG. Aflăm că majoritatea au solicitat din data de 16/3-a, vrem să creăm și noi din 16/3-a. Întrebarea este dacă am încărcat deja primele fișiere. Acum încarc fișiere. Păi, am înțeles. Dacă pe data de 16/3 hotărârea a fost de suspendare a activității și puteți face dovada că începând din 16/3 firma dumneavoastră a fost afectată, activitatea, ca urmare a acestui virus, da. Totuși, mă întreb, cum vreți? Cum sfătuiți angajatorul să facă? Pentru că el este cel care va da declarația pe proprie răspundere. A suspendat pe 16/3 odată cu acel decret și care spun și le spun tuturor clienților mei, tuturor oamenilor interesați. Decretul președintelui nu a suspendat nicio activitate. De-abia din 18 a venit o ordonanță militară care a suspendat niște activități, unele dintre ele, și în 16/3 ne-a fost afectată activitatea. Recomand cu căldură prudență. Prudență în sfaturile pe care le dați. Este simplu, acum spunem că toate lucrurile sunt bine făcute. Când vor veni controalele, cineva o să răspundă. Și o să răspundă angajatorul pe care l-ați spus să dea o declarație. Trebuie să facă dovada că în data de 16/3 activitatea sa a fost afectată din pricina acestui virus. Toată lumea vrea niște bani de la stat acum. Cu ce preț? Fac parte dintre oamenii care nu-și dorește bani de la stat, să știți. Și am și plătit contribuțiile la timp. Nu trebuie să... Dacă activitatea nu a fost afectată, recomand, merge mai departe. Dacă a fost afectată, cel puțin realitatea, de la momentul la care ți-a fost afectată. Dacă tu până ieri patiserie ai avut încasări de 1000 de lei, să spunem că asta ar fi fost media zilnică, și astăzi ai început să ai încasări de 23 de lei, poate e o zi proastă. Mâine la fel, atunci poți deja să dispui suspendarea activității. Toată lumea vrea retroactiv. Toată lumea asta întreabă. Atenție! Este ca acești antreprenori, care unii dintre ei sunt onești, să-i învățăm, să-i sfătuim, să-i suspende activitatea și la un moment dat să plătească cu vârf și îndesat pentru asta. Bun, nu avem foarte multe întrebări. N-aș vrea să luați mesajele mele ca fiind mesaje, să zic așa, care atacă în vreun fel vreo persoană sau vreo categorie profesională. Nu, ci spun și repet că trebuie să găsim cele mai bune soluții. Pentru ca această economie să nu moară. Va fi foarte greu să o pornim. Și nu o să fie nicio surpriză că cei mai
afectați vor fi mici întreprinzători, pentru că cei mari poate că au resurse, poate că își pot permite o perioadă, 1, 2, 3 luni, după care să înceapă să se miște lucrurile. Este foarte important să sfătuim angajatorii cu acele soluții pe care ar putea să le susțină. Nimeni nu spune că trebuie să rămână în piață un angajator și să piardă bani. Nu, am văzut măsuri, unele dintre ele mai bune, mai puțin bune, din punct de vedere antreprenorial. Însă consider că nu s-a făcut nimic până în acest moment pentru acei mici întreprinzători sau pentru întreprinzătorii care au dorit să continue activitatea. Cred că aici trebuie și de aici așteptăm măsuri active din partea guvernului. Eu care vreau să muncesc, care vreau să asigur condiții, cum o pot face? Înțeleg, nu mi-asigură facilități sau orice alte facilități din care să câștig niște bani. Dar poate că ar fi bine, dacă vreau să îmi desfășor activitatea în continuare, să mi se pună la dispoziții materialele necesare de protecție, măști, mănuși, imediat o să vedem probabil deja au început orașe cu obligația de a purta mască. De unde să luăm aceste măști? Începem să le croșetăm artizanal. Aici cred că ar trebui să vină statul. Vrei să-ți continui activitatea în condiții de siguranță? Poți să îți asiguri acele materiale de care ai nevoie. Dezinfectanți și alte materiale de protecție. Dacă OUG 30 are efecte cu 21 martie, pot solicita din 16 martie? Păi, OUG 30 vorbește despre perioada stării de urgență și interpretat acest aliniat 1 cu efectele care ți-au redus sau întrerupt parțial activitatea. Cam așa ar trebui să fie interpretat. PFA care beneficiază de ajutor de la stat, în ce bază plătește CAS și CASS? Se plătește doar în ce bază? Loredana Pop, văd că ai pus întrebarea. Dacă citim ordonanța 30, așa cum a fost modificată cu ordonanța 32, persoanele prevăzute la articolul 15, adică alți profesioniști, vor avea un act normativ special. Da? Se va emite și veți avea o procedură. Observatorii de joc beneficiază de această indemnizație. Ei obțin aceste venituri ca PFA, nu sunt venituri constante. Nici lunare, fac parte, dar arbitrii de joc, dacă s-au suspendat PFA în agricultură, se face act adițional. Pentru ce se face act adițional? N-am înțeles clar despre ce vorbim. Bine, eu pot să vă spun în acest moment că la sfârșitul săptămânii trecute am trimis o scrisoare doamnei ministru după ce am avut consultările pe modificarea ordonanței 30, înainte de adoptarea acestei ordonanțe 32, am cerut câteva clarificări. Probabil că mâine am să fac publică această scrisoare deschisă pentru doamna
ministru, am să vă spun în acest moment întrebările pe care le-am pus în mod direct pe e-mail. În situația în care un angajat are încheiate mai multe contracte individuale de muncă, dintre care cel puțin un contract cu jumătate de normă, timp parțial, este activ, acesta beneficiază de indemnizația prevăzută la aliniatul 1. Trebuie să vedem și aceste modalități. Am văzut pe aceste grupuri că deja vin cu tot felul de măsuri, pentru că s-a consultat baza electronică, Registrul General de Evidență a Salariaților, se constată că persoana are un alt contract activ, motiv pentru care angajatorul, atenție, care a depus cererea și solicitarea să-și recupereze, nu va primi aceste sume. Eu susțin că s-a instituit aici o obligație sau un drept, un beneficiu restrâns al persoanei, fără a institui și obligația corelativă, adică obligația persoanei de a declara la angajator anterior depunerii acestei cereri. Oricum, de aici reiese că angajatorul va trebui să suporte toată această sumă. Am mai pus o altă întrebare. Cine stabilește indemnizația aferentă contractului individual de muncă cu drepturile salariale cele mai avantajoase? Șomajul, Inspecția Muncii, cine? Ministerul Muncii, cine analizează această sumă mai avantajoasă, acest drept salarial mai avantajos? Și cum se întâmplă? Dacă are 3 angajatori, răspundem pentru 2 angajatori, băi, voi 2 nu primiți banii, îl primește doar 1. Sunt chestiuni nelămurite. O altă întrebare pe care am adresat-o doamnei ministru. În situația în care un PFA are încheiat și un contract individual de muncă cu normă întreagă, care este activ la un alt angajator, pe perioada instituirii stării de urgență, acesta beneficiază de indemnizația prevăzută la 15 aliniatul 1, pentru că și aici avem o nelămurire. Pentru alți profesioniști nu este instituită obligația de a nu beneficia sau a beneficia limitat, în cazul în care are un contract individual cu normă întreagă activ. Aceeași întrebare a fost pusă și cu referire la sportivi și am semnalat încă 2 probleme. Prima problemă, așa cum spuneam, că angajatorii sau structurile sportive care fac cererea și depun lista salariaților afectați pentru recuperarea sumelor nu au evidența contractelor încheiate de prepușii lor și atunci va fi destul de greu și ajungem în situația descrisă mai devreme. Și de asemenea am ridicat și problema micro-întreprinderilor cu asociat unic care nu au angajat, care au desfășurat activitate utilizând propria forță de muncă, fix ca un PFA, doar care are un SRL, o micro-întreprindere, dar sunt în situație de suspendare a activității ca efect al acestui virus. Acestea au fost întrebările. Nu am primit un răspuns până în acest moment. Așteptăm cu interes. Dacă nu vom primi un răspuns, mâine promit că voi face publică. Va fi o scrisoare deschisă trimisă Ministrului Muncii. Dacă micro-întreprinderea nu mai are activitate deloc, dar preferă să plătească dările și salariile întregi, are vreun beneficiu? Nu, nu are. Tocmai asta spuneam. Guvernul încă nu a venit cu niște măsuri pentru a sprijini și angajatorii care, chiar dacă și-au oprit activitatea, plătesc la timp contribuțiile pentru salariați, plătesc salariile întregi. Cred că acești angajatori ar trebui să beneficieze și acești, sau în primul rând, aceștia, cei care vor să urnească lucrurile, să meargă lucrurile bine, ar trebui să beneficieze de facilități. În legătură cu angajații la care avem popriri, voiam să vă întrebăm dacă știți cumva de ce se plătesc, dacă se plătesc, având în vedere reglementările legale din ultima perioadă. În primul rând trebuie să colaborați cu executorii care au instituit aceste popriri, dacă vorbim despre popriri instituite pe executare judecătorească. Discuțiile mele și citind comunicatele
făcute de reputați profesori, comunicatele Uniunii Naționale a Experților, a Executorilor Judecătorești, am văzut că totuși recomandările ar fi să se rețină popririle pentru întreținere, pentru pensia de întreținere, nu și celelalte. Dificil, îmi spune cineva, pentru tehnic, pentru că s-a diminuat activitatea, ar trebui să-i chem o zi la instalat, apoi ar șomaj, apoi dificil, comenzile și contractele sunt suspendate, cele active sunt doar pe intervenție, azi se duce, se mai duce peste o lună. Despre asta vorbim, Ioana Petcu, toată lumea și-a asistat activitatea. De frică, sunt situații în care salariații spun nu vreau să mai merg la serviciu pentru că mi-este frică că mă voi îmbolnăvi fără să am toate echipamentele de protecție și așa o să intrăm într-un cerc vicios. Dacă rămân pentru mentenanță, așa cum spuneați, poate îi puneți prin rotație, în șomaj tehnic. Un cabinet de psihologie care și-a suspendat activitatea începând cu 23 martie poate beneficia de facilitățile prevăzute alți profesioniști. Titularul este asistent medical, deci este remunerat dintr-o altă activitate, în paralel are contract cu o școală, unde asigură. Vom aștepta lămuriri. La școală, nu știu cum asigură, nu mi-ați scris aici. Singurul Romeo Negruț, singurul beneficiu pentru angajatori este bonificația de impozit plătit până în 25 a patra. Impozitul pe profit sau pe venit al micro-întreprinderilor. Am văzut că există acolo. Vorbeam acum despre bonificații sau beneficii sau măsuri proactive pe care guvernul trebuie să le ia pentru a sprijini această activitate. Venim cu niște măsuri, îți facilitez să iei credite, dar nu vreau să iau credit. Haideți să vedem ce facem. Suntem mulți, suntem cei mici. De ce să luăm credite dacă am putea desfășura activitatea? Poate că ar fi bine să beneficiem de reduceri de, nu știu, taxe pentru salariații noștri pe o perioadă. Să ne gândim și la alte variante. Cum să facem dovada plății în 3 zile a ajutorului de șomaj tehnic, având în vedere că avem angajații izolați care nu o să ajungă la sediul angajatorului și nu au cont bancar pentru a putea vira bani? N-au cont bancar, trebuie să faceți dovada plății. Trebuie să găsiți o modalitate de plată a acestora. Poate că o declarație pe proprie răspundere prin care vă indică să puneți banii dacă au o persoană în familie într-un alt cont, ar putea exista și mandatul poștal, dar și acolo există această interacțiune cu factorul poștal. Se află în izolare și aici lucrurile sunt un pic delicate. Da, trebuie să funcționăm ușor, ușor. Facilitățile din construcții se aplică sau nu pe această perioadă, conform legii, veniturile cărora li se aplică sunt nominalizate. Indemnizație, nerespectându-se printre acestea facilitățile șomajului, se aplică facilitățile. Urmează ceva clarificări. Sperăm să urmeze. Însă, încă o dată spun, facilitățile sunt pentru desfășurarea activității în construcții. Ce să vezi? Șomajul tehnic suspendă activitatea. Deci, trebuie să corelăm un pic. Trebuie să corelăm un pic aceste acte normative. Doamna ministru, dacă a spus că se aplică, ar trebui să ne și spună cum se aplică. Și care sunt măsurile, pentru că totuși acolo diferențele sunt majore. Am răspuns și aici am răspuns cu privire la aceste facilități.
Da, ce să zic, nu știu dacă aceste facilități sunt neapărat cele care salvează economia și care ne salvează, nu știu, viața. Cred că cu toții trebuie să ne implicăm în acest moment. Trebuie să ne implicăm cu toții să putem trece mai departe. Îmi doresc foarte mult să ajut acei întreprinzători, mici întreprinzători, care chiar au nevoie de sprijin. Restart angajator și suntem aici, noi cei din Uniunea Națională a Experților în Legislația Muncii, pentru a vă ajuta. Vă mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine și astăzi. Ne vom revedea curând în sesiuni în care voi încerca să am alături de mine antreprenori care au avut curajul să continue sau antreprenori care s-au oprit pentru că i-a oprit legea, își doresc să-și redeschidă afacerea și tocmai acum sunt într-o perioadă în care vor să își reevalueze și vor să pornească cu un nou sau cu o nouă putere de a merge mai departe. Vă mulțumesc foarte mult, vă doresc o organizare strașnică și sănătate maximă!